Salutare! Am ajuns la mănăstirea Basarabov, imediat după ce treci granița în Bulgaria, la 17, maxim 20 de kilometri, se află această mănăstire superbă, Basarabov, mănăstire săpată în stâncă. Aici este un canion și arată foarte, foarte fain. Un loc foarte liniștit. Un loc foarte frumos. Este a doua oară când ajungem, dar am venit și cu prietenii noștri, Nicu și Angela, să vadă și ei câteva din frumusețile de prin Bulgaria. O țară care, după părerea mea, e cam puțin pus în valoare. Mănăstirea Basarabov. Hai, Nicu, pe aici. Vedem în zona aia și pe aia urcăm. Da. Aici sunt chiliile, da. Dacă ajungeți în zonă, nu ratați obiectivul, fiindcă e foarte interesant. Sunt niște locuri și niște peisaje pe care nu le vedeți peste tot. Totul săpat în stâncă. De fapt, cred că este un fel de calcar. Omul de vărin așa. Сега, аз не знам вътре дали се смещи или никога. Кажи. O bisericuță amenajată în interiorul unei peșteri. Аз съм идвал тук в това беше в Лопа, ама то беше преди 70-та година. Преди 70-та само като стълбите. Ne aflăm în centrul vechi al orașului Veliko. Ce figurine interesante. Ai văzut?
didn't actually read it. Uite, mă, uite și te astăzi blucă pe el în față pe dreapta. A, da. Dar îi dau și preț. Uite, acum le facem, vezi? Că s-aude când le facem. Bine ați venit la cetatea Țaraveț. Cetate medievală care a fost refăcută cumva și păstrată. Today, in the restored memorial, monumental contemporary murals represent the rise of the political and cultural development of medieval Bulgaria. The palace complex, surrounded by an inner stone wall, consisted of the throne hall, the palace church, and royal chambers. The restored southeastern cupola, also known as the Baldwin Tower, associated with the name of the Latin Emperor Baldwin of Flanders, who was captured by Tsar Kalian in the Battle of Adrianople in 1205, and who, according to the legend, died in the tower. The so-called Cliff of Death, in the northern part of the castle, towers over a deep precipice. It is said that public executions were made at this place during the Middle Ages. Ca să urcăm sus la cetate, trebuie să urcăm pe niște trepte din piatră foarte vechi, care ne solicită puțin. Toată zona asta a cetății este foarte verde și miroase tare bine de la pomii din curtea cetății. Sunt și niște clopote foarte mari. Nu aș vrea să fie auzit când băteau ca să anunțe vreo primejdie. The main fortress of the medieval Bulgarian capital, Ternopil. From 1185 to 2 centuries, it was the center of spiritual and political life of the Second Bulgarian Kingdom. Și avem o panoramă și mai de sus, de lângă cupola bisericii. Foarte frumos. Și aici o altă parte din cetatea. Ziduri vechi.
Ziduri vechi, este tot. Se pare că au descoperit coloane, porțiuni din coloane vechi. Avem aici o porțiune dintr-o coloană și înăuntru ceva fragmente. Ce-mi place aici este că unde te uiți cu ochii, peste tot ești înconjurat de verdeață, multă verdeață. Am văzut și așa pătlică mică. Fugi repede. Yeah. Do you want one as well? Yeah. Acestea sunt fostele ruine ale unei biserici în care s-au păstrat moaștele cuvioase Parascheva, până când aceasta a fost dărmată. Panorama de deasupra orașului. Aici am găsit o masă din lemn, o băncuță, o reconstrucție a unei ghilotine, niște unelte de luptă, două căști de pus pe cap. Iar de aici putem vedea superba panorama orașului. Aici zidul se continuă. Și la fel se vede panorama orașului. Ne aflăm în satul Arbanașii, de lângă Veliko Târnovo, sat situat la 3-4 km de Veliko Târnovo. Un sat pitoresc, tradițional bulgăresc, de o frumusețe care taie răsuflarea. Vedeți și voi ce priveliște avem de sus de aici, din acest sat. Cum vi se pare? Restaurant frumos. Să luăm câteva imagini și cadre și de prin sat. Dacă ajungeți în zonă, nu ratați acest sat. Superb. Ce observ aici în Bulgaria este faptul că zona asta este plină de soc. Florile de soc sunt înflorite. Asta e vișin. Vișin, dar nu e corăbist.
Dar uitați-vă la asta pe dreapta cum arată. Da. A? Fă tu poze, Ștefi. Ce frumos e și aici. Casă tipic bulgărească. Cum e, Ștefi? Îți place, nu? Depărtare, orașul Veliko Târnovo. O masă în Arbanași, foarte interesantă. Ne-am întâlnit și cu prietenii noștri din Bragadiru. S-a reunit Bragadiru aici. Da, ne-ai sperat, cine se gândea? Așa m-am Cu un view super asupra orașului Veliko Târnovo. Au fost în colegă. Foarte fain. Hai să avem poftă. 13 ani. Să avem poftă. Veliko Târnovo văzut din Arbanași Village. Avea 3 km de 200 era distanța bună. Dar da, atunci era să rămână și poate n-am bateria, dar și era să duce și n-am. M-a adus-o